Salutare, eu sunt Denis Șerban, bine v-am găsit la un nou episod prim episod de Castle Crash. Tocmai mi-a zis un amic de-al meu și m-am uitat și la tutoriale. Acest joc trebuie să câștig mai multe puncte și tot așa. Din fericire o să iau de la început și nu o să agresez lucrurile. Nu știu de ce am pus acolo, vreau să pun pe scheleții ăia. Avem deja primul win, deci e bine. Avem un chest, deci e bine. Per 12 secunde mai dau un match. Mai degrabă, stai că trebuie să aștept, nu vreau să dau gem. În sfârșit. Pe ce mi-a picat? Ce trebuie să fac? Trebuie să păs. Și ai la fel ca alte jocuri, dai upgrade și mai multe de-astea. Aoleo. Da, să-i dăm și drumul. Dacă bag aici și niște arcași, 2 arcași. Dar de ce să bag arcași când pot să bag și o bombă? Ce? El are un monstru? Cred că trebuie să-l înving. Până ies doi de ăștia, cred că-i faci față. Da, îi faci. Skeletonii se bat rapid. Nu-i faci față? Mamă! E bun. Când o să-l luăm și noi oare? Avem și al doilea win. Hai că vreau să termin repede tutorialul. Aș vrea destul de repede să-l termin. Haide, încarcă-te. Bombă. Pun un d-ăsta. Niște arcași. O da și de bombă, nu. Dacă-i dau o bombă ca să mă ajut. Deci ar deja dat câțiva scos damage, să zicem. Dar tot nu. Deci, that's impossible. That's impossible, bro. Na. Să vezi. Haide, câștigăm și noi mâine. În sfârșit, al doilea rând. Perfect. Mai dăm între timp una. Ok, punem direct 2 de ăștia, vreau ca să spun. Pun numai într-o parte, sunt curios. Pun numai într-o parte. Și pun aici așa niște arcași. Oricum le face față. 4 arcași. O să dau lor bombă? Da, bă, o să dau lor bombă, wow! Mai multe arcași acolo. Am câștigat și al doilea. Ok. E destul de bine. Mai ne trebuie una și completăm chesturile. Dacă bag, vreau ca să scot rapid. Trebuie să aștept să mi se facă și mea. Eu am de power 2, deci e mai bine. Poți că dau și o grenadă. Încerc să pun pe toate părțile. Fiecare e atacat câte ceva. Punem mai acolo. Golemul ăla. Niște arcași. Față. Oricum am câștigat, e bine. Uite și am știu cât au win, dar așa e. Stați puțin, hai să vedem. Deci așa e jocul? Nu. Stai să așteptăm puțin. Bun. Primul. Avem un ceva. Al doilea. Avem și noi golemul ăla ciudat. Ok. Al treilea. Avem o mitică. Yay, avem o mitică. E bine, bănuiesc. E bine.
și bum. Foc și niște scheletări. Ah, chiar e bine, chiar e bine. Grenadă! Wow, bănuiesc că ăla-i bun! Wow, cred că ăla-i foarte bun, băieți! Wow! Mamă, nu poate să le facă toți ăia! Mamă! Cred că am făcut o alegere foarte proastă, dar na. Bag și un golem de la că e bun. Oricum, în prima, aștept ca să fac mitica. 6 mi s-a făcut. Upsi. Deci ia, apoi nu mai contează. Oricum am știat. Avem un nou chest. Și mai multe chestii. Ai, cu nivelii. Super. Vreau să punem aici așa. Upsi. D-E-N-I-S. Denis. Haide, așteptăm să se încarci. Perfect. What the? Înțeleg ce se întâmplă mereu cu astea. În fine. Nu vreau nimic. Nu. Dragi, asta mie de gol. 61 ca să putem să luăm. E o grea alegere. Ce ziceți, băieți? Luăm acest tip? Că l-am văzut că e foarte, foarte bun. Dar parcă n-aș vrea să-i dau. Și ca să iau asta ar trebui încă vreo sau putem să luăm pe tipul ăsta, poate e mai bun. Că arată... Hai ca să-l cumpărăm. Apăsați like, abonați-vă că fac această chestie pentru voi. Bum, bum, bam. L-am luat, da, și l-am 20 de bănuți. L-am luat și pe ăsta, fraților. Apoi, na. Gemuri mai avem și noi câteva. Haide, da să-l punem în locul la asta. Costă 10 mana. Ce-o luat dat? Hexot. Mamă, deci nu vine a crede, am căltuit deja ceva diamante, dar totuși aveam deja 2000 de țe, deci e foarte, foarte bine. Chiar e foarte, foarte bine. Hai să-i dăm drumul. Acesta e sădul nostru, e bun, dar văd că se încarcă greu, rău de tot. Da, imposibil, bată. Și oricum, gata. Nu. Bag un arcaș aici. Să tragă. Ei să tragă. Bag un golem. Tragi. Nu mai înțeleg nimic. Deci bag o mitică. A murit. Dacă mai bag una. Are și el mitică de aia bună. Bag un nou. Asta costă 8 mana aparent. Deci de ca să băgăm unul de la bun. Hexot. Sper să merite. O să aștept puțin să văd să facă 6 mana de alea. Am 8, 9. Trebuie să aștept puțin. Bag una sătnică așa. Cât e de bun? Cât e de bun? Mamă, de una direct. Mai bag una. Cu damage, da, a fost o alegere foarte, foarte bună. Mamă, deci băieți, a fost o alegere foarte, foarte bună. Mamă. Avem un victorie. Completăm un chest aparent. Dacă mai câștigăm o dată. What?
Ok, nu știu ce s-a întâmplat acolo. Pam! Bag o grenadă, că oricum cred că-l bate. Da. Are și un om de ăla de piatră. Dar i-am auzit odată numele. Golem. Că o să mă uit la tutoriale și cam lui. Dar trebuie să mă uit mai des. Mamă, cred că ne bate. Uita ce armată a făcut acolo. Dacă fac pe ăsta mitica. Mamă, e și ăsta bun, foarte tare. E foarte bun. Dacă mai bag un golem. Serios? Haide, fă-te 10 mana, dale. Să las să mai bag unul de ăsta. Nu, mai aștept. Vreau ca neapărat să-l pun pe ăla, că e foarte bun. Haide. Lasă-o baltă, nu mai se poate. Gata, acum mă ajunge, fraților. Băi! Mamă, s-a adunat, nu de bine. Ia poate un set mufă de ăsta aici, poate îl bate. Mamă, dacă îi bate pe toți, îi barosan. Mamă, a fost o alegere foarte bună. Deci, na. Și tu ce? Bagat acum 3, ai să nu faci pe toți. Uite. Bag și un golem. Mamă, stai să vedeți acum aia cum dă toți 3. Deci asta să băieți 3. Atât am băgat. 3. Ok, vreau să deschid chestul ăsta. Și e ceva nou? Un golem. Ok. Victory. Așa. Cred că văd. Foc. Nu prea cine știe ce. Deci uite. Băieți, mai degrabă nu dădeam acum pe ăsta. Mai degrabă nu dădeam acum să luăm și puteam lua astea întâi. Și oricum aveam așa mai multe gemuri, uitați. Naiv, asta e. Că n-ai ce face. Da, să mai dăm una. Hai să mai dăm una. Dacă vedeți să mai aud mai așa faza pe telefon și toate alea. O să în fiecare episod asta. Nu să nu vă plângeți și de asta. No. Mi-aș dori să se încarce mai repede. Dacă-l bag aici. Ce bine că nu poate trage de locul. No, până ajunge eu la... Deja l omoară. Dau o grenadă să-l ajut. Cred că poate are șansă să-l bată. Dar nu merge prea repede. Foc! Să iei. Foc! Bag 2 de ăștia. Ok. Acum aștept. Mă bag unde ăsta. Și asta a fost. Nu? Ok. Să deschidem și creaturile astea cu gemurile care mai le avem. Hai mă să le deschidem, că nu sunt băiat răucior, sunt băiat de la bun. Mai o deschid și pe asta. Ultimul. Dă ceva bun. O carte nouă, te rog. Apoi, asta așa a fost. Aici s-a terminat și episodul. Apăsați like, abonați-vă, pa, pa!